Decât să joci la bursă, mai bine joci la păcănele. Mi-a trimis un prieten un chart bazat pe un articol din Wall Street Journal și un studiu academic. Ce spune acest grafic este că e de 13 ori mai probabil să pleci cu bani de la casino decât dacă faci day trading. Când te uiți la studiul inițial, la articolul care a tratat atât jucători online cât și date din cazinourile din Indian County în America, există un număr cam de aproximativ 11-12% dintre cei care joacă frecvent care câștigă bani, sunt pe plus, cam cu $150 pe zi în medie. Asta, by the way, înseamnă că dacă ești unul din acești jucători talentați la casino și faci asta zi de zi, 365 de zile pe an, vei face $55.000, care este puțin sub mediana veniturilor în America. Dar treaba devine mult mai nefericită când ne mutăm la day trading. Pe site-urile tuturor brokerilor care susțin sau care încurajează clienții să facă day trading, există niște mesaje de avertizare care sunt o obligație legală, prin care ei publică o statistică de genul 98% din clienții care folosesc produsele noastre ca să trăiduiască zilnic pierd bani. Acum, uitându-mă la treaba asta, mi-am adus aminte două beculețe pe subiectul day trading-ului, investițiilor pe termen foarte scurt la bursă. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale și în România, antreprenor cu 18 ani de experiență. Am fondat o companie care a crescut de la 0 la 400 de milioane cifre de afaceri, schimbând în timpul ăsta fața pieței de capital românești, și triatlet. Am terminat 10 de triatloane, inclusiv 9 curse pe distanța de Ironman și 13 curse pe distanța de Half Ironman. Traderii de succes, cei care într-adevăr stau în fiecare zi, urmăresc ecrane și fac tranzacții, trăiesc din asta și fac o viață, unii dintre ei chiar bat piața și fac o avere, pe de o parte ajung legendari. Sunt atât de rari încât ajung legendari. Dar partea importantă pe care trebuie să o avem în minte este că ei identifică o anumită tranzacție sau mai multe tranzacții, they identify an edge și îl folosesc pentru ei, nu îl spun altora. Cu alte cuvinte, toată lumea care îți vinde cursuri sau formule magice de day trading aberează. Patrick Boyle, care are un canal de finanțe foarte bun, povestește despre primul lui job la Victor Niederhofer. Victor Niederhofer este un trader legendar, care este un personaj savuros care dă numele unui concept foarte interesant și distractiv și o metodă de a promova Harvard Business School, numită Niederhofering de curriculum. Charlie Munger povestește în carte despre acest tip care a reușit să termine Harvard magna cum laude, aproape nemergând la cursuri, ci doar căutând și alegând să participe, să take all of the most complicated graduate level courses. Astfel încât toată lumea credea despre el că este un geniu, ceea ce nu era incorect, și automat pleca cu un avantaj atunci când avea să ia note, îi ajuta pe profesori să țină alte cursuri și, în esență, a trecut foarte ușor prin Harvard, muncind mult mai puțin decât alți studenți. Ei bine, când Patrick Boyle s-a angajat la firma de trading la fondul lui Victor Niederhofer,
Se aștepta ca la începutul, nu, în prima zi la job, să primească on-the-job trading, să-i se spună ce ai de făcut. Uite, așa se fac banii aici, du-te și fă în felul ăsta. În schimb, a primit un terminal Bloomberg, instrucțiunile de folosire și sarcina: du-te și identifică o tranzacție profitabilă, identify a profitable trade, or be fired. Nimeni dintre dintre traderii de succes care identifică o anumită tranzacție care face în mod repetabil bani, nu o spune altora. E și normal să nu, pentru că ceilalți ar face și ei același trade și ar elimina pentru toată lumea șansa să mai profite din tranzacția respectivă. Există o parte din teoria piețelor eficiente care este corectă. Nu mă refer la fraza aceea repetată papagalicește, fie de cei rău intenționați, fie de cei prea puțin educați, și anume piața are întotdeauna dreptate. Dacă ne gândim la toți marii investitori ce au susținut ei atât prin cuvinte cât și prin rezultatele lor, piața de fapt nu are niciodată dreptate. Piețele sunt oarecum și în general eficiente, în sensul că, de-a lungul timpului, în general, prin fluctuații mai mari sau mai mici, prețurile de piață tind să convergă către valoarea corectă a activului. Dar numai prin aceea că prețurile fluctuează la secundă, zilnic, lunar, în timp ce valoarea unui activ nu poate natural să fluctueze în fiecare secundă, dimpotrivă, informații care apar, informații importante care să influențeze valoarea unui activ, apar destul de rar. În cel mai fericit caz la 3 luni, mai degrabă la 1 an sau și mai rar de atât. Cu alte cuvinte, prețurile fluctuează zilnic, la secundă, la milisecundă, în timp ce valoarea nu. Asta înseamnă că, în mod obligatoriu, în mod natural, absolut toate prețurile tot timpul sunt greșite. Piața nu are niciodată dreptate. Toți marii investitori au făcut bani și au devenit legendari prin aceea că au identificat discrepanțe între prețurile oferite de Mr. Market, vecinul manic depresiv, și valoarea adevărată a activelor respective. Când piețele scad, când cotația unei acțiuni scade, tu ar trebui să înțelegi foarte bine de dinainte care era valoarea, care este valoarea acelei companii, acelui activ suport, care e listat și pe care îl poți tranzacționa, și să înțelegi deci că astăzi ai un discount sau astăzi prețul este prea mare și ar trebui să vinzi. Nu ar trebui să te influențeze ce face prețul. Închizând această paranteză, ne întoarcem la partea corectă a teoriei piețelor eficiente. Asta este că, și anume, partea corectă din teoria piețelor eficiente este că dacă există un arbitraj, dacă există un mismatch, o disparitate între prețurile de piață ale unor active care ar trebui să aibă valori similare sau într-un anumit raport, care ar trebui să evolueze într-un anumit fel corelat, atunci vor exista destui investitori, de fapt aici vine rolul traderilor, vor exista destui traderi care să identifice această disparitate, să ia poziția opusă, respectiv să cumpere activul subevaluat și să-l vândă pe cel supraevaluat, deoarece în majoritatea piețelor dezvoltate poți să aplici strategia de short selling, să vinzi un activ pe care nu-l ai, pariind deci că el este supraevaluat. Și în felul acesta, piața, traderii, elimină discrepanța. They eat at the arbitrage până când devine inutil sau atât de mic încât nu mai poate genera profituri. Echilibrul se restabilește datorită activității traderilor care identifică această disparitate, acest mismatch între prețuri și valoare.
Spun puțin diferit, ca să sune mai simplu. Dacă tu pui la vânzare pe OLX un ceas Garmin, un pedalier cu power metru, o canapea de piele pentru că ți-ai schimbat canapeaua și primești zeci de telefoane și cereri, ai foarte mulți clienți care sunt potențiali clienți care sunt interesați, ce o să faci? O să crești prețul, nu? Până când rămâi cu unul singur cu care faci tranzacția. Asta este natural, negociere și echilibru între cerere și ofertă. Dacă pe piețele financiare cineva, destul de mulți oameni consideră că un anumit activ este sub sau supraevaluat, ei vor lua poziția opusă și pe măsură ce sunt din ce în ce mai mulți dintre ei, personajul inițial își va schimba prețurile astfel încât acel arbitraj va dispărea. De aici, cred că ar trebui să ne fie evident tuturor că niciun trader de succes nu își va populariza vreodată trade-urile în timp ce ele sunt încă funcționale, în timp ce ele sunt încă profitabile și deci ar putea să fie de folos celui care cumpără cursul sau formula magică de tranzacționare. În cartea A Man for All Markets, care povestește istoria de viață a lui Ed Thorpe, unul dintre cei mai de succes investitori ai tuturor timpurilor, dincolo de faptul că era o minte absolut briliantă, un om de știință briliant, există următorul episod. Faimoșii profesori Merton Black și Scholes scriseseră o lucrare științifică despre evaluarea prețului opțiunilor. Și fiindcă Thorpe era și el a scientist și lumea știa că se ocupă cu investiții, Black și Scholes i-au trimis lucrarea pentru a îl întreba dacă e corect, dacă ceea ce au scris ei acolo are sens din punctul de vedere al expertului. Un peer review. Și Ed Thorpe le-a răspuns: dragi domn profesori, ceea ce ați scris în această lucrare corespunde cu ceea ce facem noi zi de zi la fondul meu de investiții. Vă felicit, este o lucrare bună, mergeți și publicați-o. În timpul ăsta s-a întors către colegii de la fondul de investiții și le-a spus: dragi colegi, this trade pe care noi îl descoperisem va deveni în curând public. Toată lumea o să-l înțeleagă, toată lumea o să-l exploateze, nu vom mai putea face bani din treaba asta, trebuie să găsim noi alte tranzacții din care să facem bani. Gândiți-vă bine, un om de știință care era deja faimos atât prin lucrările academice pe care le scrisese, cât și prin cărți care deveniseră bestsellere. Un om care deci înțelegea foarte bine valoarea să fii primul care publică niște informații academice relevante într-un domeniu atât de interes precum finanțele. Acest om de știință a descoperit formula Black-Scholes înaintea lui Black și Scholes și, în loc să o publice și să ia ulterior premiul Nobel pentru economie, a preferat să o țină secretă și să profite făcând tranzacții așa cum această formulă explica. În timpul ăsta, diversi DJ pe internet îți vând formula lor magică. O a doua idee care îmi vine în cap despre conceptul de tranzacționare, de day trading și cât de greu este el de a fi pus în practică în realitate de către tu și tu și tu. Și bine, eu am făcut facultatea de finanțe cu gândul să mă fac investitor. Mi-am dat seama că eu credeam că vreau să mă fac broker și am descoperit că de fapt vreau să mă fac investitor sau money manager. Și am pornit la momentul de a scrie lucrarea de diplomă
cu gândul că analiza tehnică, nu cea fundamentală, ar putea să mă ajute să identific evoluția viitoare a prețului unor active tranzacționate și deci să profit de treaba asta. În măsură ce am studiat domeniul, cum spune englezii, I got disabused of this notion. Este mult mai greu, aproape statistic imposibil, da, cum spuneam, e mai ușor să câștigi, de 13 ori mai probabil să câștigi bani la casino decât din day trading. O poveste extraordinară, pentru că ce se întâmplă? Faimoșii day traders devin legendari, pe bună dreptate, pentru că reușesc ceva humanly impossible, statistically impossible, mathematically impossible. E normal să fie faimoși și lăudați. Probabil că cel mai de succes trader al tuturor timpurilor, cel mai faimos, pe bună dreptate, trader, a fost Jim Simons, fondatorul Renaissance Technologies, prin care a înregistrat niște randamente investiționale de neimaginat prin fondul Renaissance Medallion. Este vorba de 66% anual înaintea comisioanelor lor, care sunt cele mai mari comisioane posibile, 5% din activ anual plus 44% din randament, este tot cum s-ar spune în engleză extortionary rates, și în aceste condiții a generat pentru investitori 39% anual. Acest 39% anual este aproximativ dublu față de randamentul pe care Warren Buffett, cel mai faimos investitor de succes, l-a produs pentru investitorii Berkshire. Și atunci, de ce nu este Simons mai bogat decât Buffett? Primul răspuns este acela că fondul Renaissance Medallion, cel mai de succes fond de trading, se lovea și el de problema că arbitrajele pe care le găsea, pe care le-a putut identifica, erau de o dimensiune suficient de mică încât fondul să nu poată folosi capacitatea de a compune, compound interest. În fiecare an, cei de la Medallion au dat afară, au plătit, au scos din fond în mod agresiv bani pentru a-l ține la dimensiunea la care puteau să fie profitabili. Și este absolut spectaculos. A generat de-a lungul istoriei peste 100 de miliarde în profituri de tranzacționare pe care le-a dat afară. Acest 100 de miliarde, care reprezintă 40%, 39% pentru investitori, trebuie comparat cu 1100 de miliarde, 1,1 trilioane, valoarea de piață a lui Berkshire, care a fost obținută prin doar 19-20% randament analizat, dar care s-a putut compune de-a lungul timpului. Să revenim totuși la povestea Medallion, pentru că este în continuare extraordinară și este extraordinară prin ar trebui să-ți transmită ție, cel care te gândești la day trading, de ce este imposibil să faci bani. Tu din asta. Jim Simons este un matematician decorat. El a primit unul dintre cele mai faimoase premii de matematică, premiul Veblen, pentru o teorie a sa privind o arie care se numește o parte de geometrie, pe care vă provoc să citiți abstractul lucrării și să-mi spuneți despre ce e vorba. Noi nu înțelegem care este această zonă a matematicii despre care vorbesc oamenii ăștia aici, cu atât mai mult nu putem să creăm, nu avem capacitatea intelectuală să creăm noi o nouă teorie, să aducem dezvoltări în acest domeniu. Oamenii pe care Simons i-a recrutat la Medallion erau și ei decorated mathematicians. Dacă ne uităm la, cum spun englezii, the list of accolades pe care oamenii ăștia le au, ne arată, ne demonstrează o capacitate intelectuală
pe care dacă ne adunăm 100, nu o vom putea reproduce. Mai mult decât atât, oamenii ăștia nu au luat ei decizii și au folosit această capacitate intelectuală pentru a programa niște sisteme experți, niște artificial intelligence, niște sisteme IT în care au investit niște sume extraordinar de mari, încă de pe vremea aceea, cu 40 de ani, nu astăzi, pe care le-au programat și le-au învățat să studieze de unele singure niște volume imense de date la care noi nu avem acces. Unele dintre date sunt proprietary. Spre exemplu, când Torp a închis fondurile, oamenii de la Renaissance au preluat, au cumpărat de la Torp istoricul lui de tranzacționare, teoriile lui, formulele. Astea sunt one of a kind. Niște oameni le-au cumpărat, le-au combinat cu volume imense de date timp de 40 de ani, de 50 de ani. Acești oameni extraordinar de inteligenți au creat niște algoritmi care de unii singuri să studieze datele, să identifice modele și să facă mii de tranzacții zilnic. Unele să le deschidă și să le închidă în minute, în secunde, altele să le deschide și să le închidă peste câteva zile, folosind un leverage de până la de 20 de ori, 20 la 1 și, atenție, acest fond cu aceste capacități extraordinare, cu cele mai briliante minți, cu artificial intelligence în esență, construit de ani de zile, a ajuns să facă puțin sub 51% din pariurile lor, din tranzacțiile lor, puțin sub 51% din tranzacții să fie profitabile. Deci, având la dispoziție toate acest volum imens de date și această inteligență colectivă plus processing power pe care niciunul dintre noi nu le are, oamenii ăștia au ajuns să aibă dreptate în jumătate, da? Aproape dând cu banul, puțin peste 50%, da? Sub 50,75% din tranzacțiile lor sunt profitabile. Cum vreodată te gândești că ai putea să fii tu ăsta sau să bați chestia asta, să reproduci sau să bați treaba asta? Acum, care cred eu că este concluzia acestei povești? Am mai spus și cu altă ocazie. Greed is good. În piețele financiare, faptul că ne dorim în special să facem mai mulți bani, să ne îmbogățim, să acumulăm avere și adesea, destul de mulți, suntem mânați de ideea de a arăta că putem, de a fi un test al inteligenței, nu? Banii pe care îi acumulezi prin investiții să fie un scoreboard care să arate că te pricepi la treaba asta, ne fac să căutăm continuu piețele financiare ca un loc unde să investim. Ei bine, mai fac o mențiune despre Renaissance Medallion. Renaissance Medallion nu a tranzacționat acțiuni. Lucrurile pe care ei le-au tranzacționat nu sunt equities. Când au încercat să lanseze un fond de equities, nu au avut succesul pe care l-a avut Medallion. Și atunci, avem pe de o parte soluțiile true and tested, pe care le-au arătat Lynch, Buffett, Greenblatt. Numeroși alți investitori descriu acest concept. Identifică companii extraordinare, prinde-te cât valorează și plătește mai puțin decât asta, ia-ți timpul care este cea mai puternică forță în acest domeniu, ca aliat, și ăsta este secretul să te îmbogățești încet. E bine să fim lacomi, dar trebuie să înțelegem care sunt acțiunile care ne pot ajuta să ne apropiem de obiectivul nostru și cele care, precum day trading-ul, ne-ar îndepărta. E un joc cu sumă nulă și este unul în care ai șanse. Nu ai nicio șansă în realitate să performezi, spre deosebire de going long on equities, care nu este un joc cu sumă nulă, este un infinite game în care se poate crea o
spirală virtuoasă din care se creează valoare pentru toată lumea implicată și prosperitate la nivel național, global, dar și individual. Dacă ți-a plăcut episodul ăsta, YouTube crede că aceste clipuri ar putea să-ți fie relevante, apreciez în mod deosebit share, like and subscribe. YouTube funcționează cu acești indicatori și aș aprecia de asemenea foarte tare dacă ai împărtăși aceste clipuri cu oameni care ar putea să învețe, să le fie de folos expertiza pe care eu am acumulat-o în acei 10 de ani de investiții și antreprenorat.